Adică da, a dezmembrat-o, i-a tăiat mâinile, capul, picioarele. Știu că mâinile le-a gătit în curtea din spate și le-a mâncat, specială că i-ar fi băut sângele. Bună seara frumoșii mei și bine v-am regăsit la un nou episod și pentru cei care nu mă cunosc, bună, eu sunt Cara, a.k.a. Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim despre cele mai oribile crime, cazuri bizare și dispariții care au avut loc de-a lungul timpului, așa că dacă ai nimerit aici, welcome to the club, honey, you belong here. Da, după cum puteți vedea, avem așa un mic background de asta foarte mic și drăguț și îmi place foarte mult, arată super mișto, nu mă întreba, am găsit chestiuța asta și efectiv am fost leșinată când, deci... Efectiv sunt atât de mulțumită de cum arată tot locul ăsta încât, mă rog să trecem ale noastre. În această seară mirobolantă sau dimineață, cred că este dimineață, nu este premieră. Bună dimineața! Orice ar fi, astăzi vorbim despre omul șobolan, tipul ăsta, un frumușel și nimic altceva, efectiv, care a omorât 4 fetițe, le-a mâncat, după moartea lor le-a și flocoșit, a făcut o grămadă de chestii super dubioase, așa că da, trebuie să te pregătești din punct de vedere emoțional, spun eu. Nu recomand mâncatul la acest episod, însă totuși dacă ai stomacelul tare, ia-ți ronțările, cafeluța, ceiucul și poftă bună YouTube! Miyazaki s-a născut pe data de 21 august 1962 în Tokyo, într-o familie destul de bogată. Din păcate, acesta s-a născut prematur și de asemenea cu un defect congenital destul de rar care se numește sinostoză radioulnară. Pe scurt, mâinile lui arătau ceva de genul ăsta, adică articulațiile mâinilor erau cumva fuzionate și nu doar încheietura, adică nu doar mâna de la încheietură în jos a fost afectată, ci tot brațul. Vă dați seama că nu i-a fost ușor în copilărie, adică toată lumea a început să le ia la mișto și sincer unii se speriau de un doar că l-au la mișto și nu pot să-i învinovățesc, adică Freddy Krueger ar fi invidios! Însă revenind la povestea noastră, la școală era destul de marginalizat, adică sincer la școală existau cam două tabere, copiii care îl acceptau și îl cărau după ei doar pe post de clovn, adică hai să luăm și pe ăsta să avem de ce râde, și copiii care efectiv îl marginalizau, îl băteau, îl înjurau și ziceau din prima, băi, nu te suportăm, nu ai loc aici. Sincer, nici acasă nu prea avea liniște deoarece frații lui făceau foarte mult mișto de el și la un moment dat surorile lui i-au pus în cameră în timp ce ăsta dormea capcane de șoarece. Omul meu s-a trezit efectiv besmetic de somn și a călcat în toate. Ceva rău. V-am menționat la început că el s-a născut într-o familie bogată, ei bine, părinții lui dețineau o companie de ziare, dacă nu mă înșel, și știu că alți membri din familia lui de asemenea erau în consiliul orașului, deci niște oameni destul de importanți, atârnau un nume destul de greu. Mă rog, fiind niște oameni foarte importanți, nu prea stăteau pe acasă, oricum și dacă stăteau erau degeaba pentru că erau foarte neglijenți, așa că în lipsa lor, bunicul împreună cu un alt bărbat care a fost angajat ca îngrijitor au avut grijă de șoboa nostru. Am citit într-o sursă, însă sincer nu știu cât de sigură este faptul că acest îngrijitor avea ceva probleme psihice și de asemenea că l-ar fi abuzat pe Miyazaki, însă nu știm sigur. Dar trecând și peste asta, în mare parte a fost în grija bunicului, care sincer era un om foarte cald, foarte bun, mereu avea grijă de Miyazaki, oferea absolut tot ce își dorea, îi citea povești, făceau activități împreună, deci fix opusul familiei lui. Sună destul de trist, însă cred că bunicul a ajuns să fie de fapt primul și ultimul lui prieten. Deci îl avem pe Miyazaki, care nu are prieteni, îl are doar pe bunicul lui, care până la urmă este adult și trebuie să-și facă și el treaba, așa că nu putea sta cu ochii pe nepotul lui tot timpul, bănuiesc, și copilul nostru a încercat cumva să-și caute diferite activități până când a ajuns să devină obsedat de manga. El niciodată nu a fost un elev extraordinar de strălucitor la școală, însă vreau să zic că atât de obsedat a devenit de aceste benzi desenate încât și-a neglijat toată viața lui, notele lui efectiv, dacă coborai la nivelul lor, dădeai de petrol. A fost ceva foarte rău cu copilul ăsta, însă sincer mi se pare o chestie extraordinar de tristă, pentru că el nu doar că era obsedat de manga, acele personaje nu erau doar niște chestii fictive, practic deveniseră prietenii lui. Da, sincer este destul de trist dacă mă întreb pe mine, mai ales că am fost lovită și de următoarea informație, că el practic și-a creat un alter ego care se numea omul șobolan. Alter ego nu este o boală psihică, vreau să știți că vine din latină și se numește practic un alt eu, adică îți dezvolți o altă personalitate, este a ta însă foarte diferită de tine. Există foarte mulți oameni importanți, cântăreți, scriitori, pictori care au cât un alter ego, până și asta Queen Bee are unul. Așa l-avea și Miyazaki pe omul șobolan, care sincer nu era orice tip de șobolan, practic era un șobolan erou cu superputeri. Și în lumea asta pe care și-a creat-o el imaginară, nimeni nu-l putea răni. El apăra pe toată lumea, el putea să bată pe toată lumea, într-o antiteză perfectă cu viața lui reală. Adică în lumea lui imaginară el era un supererou cu superputeri care
reprezenta ceva în societate, pe când în realitate toată lumea îl ocolea și era practic numit ultimul ratat, deși eu nu aș numi așa un copil. Mai devreme v-am spus că el și-a neglijat foarte mult școala din cauza acestor benzi desenate, adică gândiți-vă, visul lui efectiv a fost să devină profesor de limba engleză, însă din cauza notelor care erau în scădere continuă nu a mai reușit, așa că s-a dus într-un alt oraș și a făcut un curs de fotograf, nu știu, tehnician sau ceva de genul ăla și tot în acel oraș a reușit să strângă 33.000 de ieni, am zis bine? După ce a strâns suma asta de bani, s-a întors în orașul lui natal, sperând că, băi, poate s-au schimbat vremurile, părinții mei sunt alții, o să-mi fac prieteni, poate lumea nu mai este atât de toxică, însă nu. Efectiv, oamenii erau la fel de nebuni ca întotdeauna și familia a găsit-o fix cum a lăsat-o, toxică. Acum vreau să vă spun că tatălui, deși exista, a lipsit foarte mult din peisaj, pe când mama lui era și nu era. Adică, da, femeia îl neglija foarte mult, însă totuși și-a dat seama că, băi, este copilul meu și trebuie să-i ofer ceva, așa că a încercat să compenseze lipsa iubirii prin lucruri materiale. Drept urmare a făcut cadou un Nissan pe care l-a folosit în următoarele lui crime. În mai 1988, bunicul lui, adică singurul lui prieten, a murit, moment în care, sincer, a făcut așa un click în capul lui ceva și a luat o razna, pentru că la un moment dat a făcut un gest destul de dubios și disperat, practic a luat cenușa bunicului și a mâncat o parte din ea, susținând că poate astfel, nu știu, o să-l simtă mai aproape, o să facă bunicului parte din el în continuare, deși nu există. Și tot din acest moment comportamentul lui a început să fie destul de horror, adică orice făcea dădea vina pe defectul ăsta pe care îl avea el cu mâinile. A, da, sunt ciudat, vezi ce mânuță am. La un moment dat el și-a spionat sora mai mică care făcea baie și când fata l-a observat, ăsta a intrat peste ea și a început să o dea cu capul de cadă, ea s-a dus la maică să i-a povestit, uite ce s-a întâmplat, bla bla bla, și maică se a zis, băi, du-te și tu și găsește ceva de muncă, adică serios, stai toată ziua în camera ta înconjurat de manga și de videoclipuri, de casete, de chestii, pentru că el început să se colecționeze tot felul de chestii. El a bătut-o. Efectiv a bătut-o, tatălui aparent nu a avut nimic de spus, niciun cuvânt de spus în situația asta și toate lucrurile au mers chiar și în afara casei. Adică a început să facă chestii dubioase și în afara casei. S-a dus pe un teren de ăsta de tenis public, unde mai multe fete se jucau și a început să le fotografieze, însă nu cu totul, ci mai mult se focusa pe zona lor intimă. Sâni, picioare și fetele, vă dați seama, la un moment dat au observat și în loc să se enerveze, au început să râdă de el. Fetele mele nu doar că au râs de șobă, au pornit și un zvon și vreau să vă reamintesc, el face parte dintr-o familie bogată foarte cunoscută, de zvonul ăsta a circulat foarte rapid prin tot orașul. Acest zvon fiind faptul că el are un ciucurel subțire cât un pix și cu siguranță nu mai lung decât o periuță de dinți. De ciudă că acum toată lumea râdea de ciucurelul lui, s-a dus omul meu și și-a luat o grămadă de reviste pentru adulți. Însă, repet, vorbim despre Japonia, adică tot conținutul explicit din acele reviste era blurat și omul meu era foarte frustrat că nu putea să vadă nici veveriță, nici ciucurel. Așa că ce face? Începe să colecționeze același tip de reviste pentru adulți, însă cu minori. Știu că ți se pare foarte ciudat ce am spus, însă da, Japonia nu considera ceva ilegal să deții materiale explicite cu minori pe acea vreme. De fapt, Japonia a fost printre ultimele țări care a interzis posesia de chestii de genul ăsta cu minori. Când zic minori, mă refer de la 1 an până la 17. Sunteți minori? E ceva foarte rău. Și când zic că au fost printre ultimele țări, vreau să știți că Japonia a făcut chestia asta ilegală abia în 2014. Nu vreau să dau bully nimănui, însă știm foarte mulți care avem puțină cultură pe acest domeniu, cât de cât. Tot ce înseamnă Asia, inclusiv Japonia, e ceva rău cu filmele pentru adulți, tipul de conținut cu albinuțe, cu tentacule, cu... Da, nu mă întreba de unde știu faza cu albina, nu sunt pregătită să deschid acest subiect. Cred că ușor, ușor putem vedea toți cum de la singurătate, la o traumă, la depresie, la pierderea bunicului, ajunge ușor, ușor să exteriorizeze toată durerea asta prin sexualitate, deviații sexuale foarte ciudate. Însă totuși el nu se apropia de nicio femeie, adică el refuza să stea în compania unei femei mai mult de 5 minute și, sincer, nu pentru că nu ar fi fost atras de această femeie, ci cred eu că nu s-ar fi putut abține din a face chestii. Ceea ce înseamnă că omul meu era și conștient, adică deosebea binele de rău, știa că nu este ok să atingem pe tanti. Tanti sună la poliție, poliția buba. Asta până în august 1988. Între august 1988 și iunie 1989, Miyazaki a mutilat și ucis 4 fete cu vârste cuprinse între 4 și 7 ani. Fără niciun fel de remușcare, acest criminal le-a ademenit, omorât, le-a
cadavrele, după care le-a tranșat și pe unele dintre ele chiar le-a mâncat. Urmează să intrăm în niște detalii destul de sensibile, așa că lasă mâncarea jos din mână. Această fetiță avea doar 4 anișori și practic și-a părăsit domiciliul undeva pe la ora 3 după masa, practic se ducea acasă la prietena ei să se joace, însă nu a mai apucat că un dubios a oprit cu o mașină lângă ea și i-a spus: "Nu vrei să mergem la plimbare?" Fetița fiind foarte mică și naivă a spus da, desigur. Mare greșeală. Din câte știu, fata s-a suit în mașină, a început să vorbească cu el, s-a jucat un pic cu radioul, asta știu de la criminal din spusele lui. În timp ce ăsta în continuare conducea și își vedea de drum, destinația fiind, desigur, o pădure. Odată ce au ajuns în acea pădure, s-au dat jos, s-au plimbat timp de 30 de minute până când fata la un moment dat a tușit, ăsta, șobo, s-a panicat și a sărit să o strângă de gât. Deci, sincer, eu cred că el nici nu a premeditat ceva, adică nici nu știa unde voia să ajungă, s-a plimbat timp de 30 de minute cu ea prin pădure sperând să găsească un loc perfect și, sincer, ne dăm seama că și el era panicat și speriat pentru că, efectiv, fata doar tușise și el, de frică, a omorât-o. Nici n-a apucat să ajungă în locul ăla special. Mă rog, da, a ucis-o, după care a întreținut relații intime cu corpul ei. Știm că a existat și un martor, o femeie care a spus că, băi, am văzut-o pe fetița asta în prezența unui bărbat care arată așa și așa, însă niciodată nu a fost prins și mama ei la scurt timp a primit o telegramă pe care scria ceva super dubios, gen demonii există, nu știu cum să traduc motamul din japoneză. Și asta a fost doar începutul, pentru că o să vedeți mai încolo, el la un moment dat a început să trimită pachete întregi, scrisori, chestii, o să vedeți. Dar mă rog, când polițiștii au văzut telegrama asta, au spus, bă, sigur este o glumă proastă sau ceva, deci nu o băgăm în seamă și în mai puțin de o lună cazul a fost închis. Ok, Miyazaki acum se află într-o zonă rurală, se plimbă, este în mașină, vântul îi suflă prin plete, ascultă muzică, se uită în dreapta și vede o fetiță de 7 ani care se plimbă pe drum. Moment în care oprește mașina și desigur o invită la o plimbare. Fata desigur că a acceptat, s-a urcat în mașină, a fost dusă fix în aceeași pădure în care și Mari a fost ucisă și nu doar că fix în aceeași pădure. Fetele erau la o distanță de câțiva metri una de alta. Aparent, locul lui perfect de a ucide o fetiță devenise locul în care Mari murise pentru că a dus-o fix în același loc, a omorât-o, a întreținut relații intime cu ea și nu știu dacă știți, un om după ce moare uneori are niște spasme musculare, nu știu cum să le numesc, practic are spasme. Ei bine, Masami, deși deja era moartă, avea spasmele astea în momentul în care animalul nostru s-a speriat și a fugit. 2 luni mai târziu o răpește pe Erika, o fetiță de 4 ani, în timp ce practic ea se întorcea acasă de la casa unui prieten. Sincer, eu sunt conștientă de moda asta asiatică, că nu știu, orice părinte asiatic își încurajează copilul să facă activități singur, să fie foarte responsabil, dar chiar ți se pare ok la 4 ani să-și lași copilul să meargă singur undeva să se întoarcă și înapoi? Mie nu. Anyway, fetița asta care avea doar 4 ani se întorcea înapoi acasă, singură în moment în care ăsta a văzut-o, a oprit mașina, de data asta pe ea nu a invitat-o înăuntru, ci a forțat-o să urce în mașină. S-au dus undeva în Naguri, dacă nu mă înșel, într-o parcare destul de izolată, în moment în care s-au pus amândoi pe bancheta din spate, el a început să-i facă fotografii și s-a panicat tot el ca fraierul pentru că și-a dat seama, băi, eu când fac fotografii, blițul meu poate atrage atenția cuiva. Așa că a sugrumat-o pe fată, i-a legat mâinile și picioarele la spate, a învelit-o într-un cearceaf și a pus-o în portbagaj. Eu nu-l înțeleg pe omul ăsta cum poate să fie atât de bolnav, atât de conștient că face ceva grav, că na, până la urmă știe ce să facă. Știe să se ducă într-o zonă în care nu este nimeni, adică niciodată nu se dă la un copil care este în compania unui om matur. Și totodată se sperie de fiecare dată când întreține relații intime de la chestii bizare și le omoară. Practic, el le omoară de frică. Ceva rău. Mă rog, el a început să se îndrepte spre aceeași pădure, însă vreau să știți că în ziua aceea a plouat destul de mult, adică vă dați seama, zonă de pădure plus ploaie egal o grămadă de nămol și mașina lui a rămas undeva la intrare în pădure blocată, nu se mai mișca, așa că el ce a făcut? A oprit mașina, a pus-o pe avarii, a luat fetița în cearșaf și la pas s-a dus să-și facă treaba. Adică să întrețină relații intime cu ea. Da, mă rog, știm. Mă rog, se întoarce înapoi și, surpriză, în spatele mașinii lui, o altă mașină din care 2 bărbați se dau jos și întreabă: ce faci, bre, ai nevoie de ajutor? El zice: da, bărbații ăștia l-au ajutat să-și mute mașina din loc,
totul bine și frumos. După crima asta, practic, trebuia să urmeze o perioadă de liniște pentru Șobo, însă, din păcate pentru el, dar din fericire pentru noi, hainele Ericăi au fost găsite în pădure și la scurt timp trupul ei, moment în care polițiștii noștri au spus, băi, da, avem de-a face cu un criminal în serie care vânează doar fetițe. Așa că oamenii mei s-au pus pe treabă și undeva la 500 de polițiști au început să caute în acea pădure, însă din păcate nu au găsit nimic, dar știrea a avansat, adică a ajuns să fie foarte mediatizată crima asta și desigur că a ajuns în ziar, la știri peste tot și cei doi bărbați care l-au ajutat pe omul ăsta să iasă din noroi s-au dus la poliție. Ei și-au amintit, băi, da, era tipul ăla dubios care avea un cerceaf în mână. Oare noi n-am ajutat criminalul să scape? Foarte bună inițiativa, foarte bine, te-ai dus la poliție, dar știți care a fost problema, dragii mei? Oamenii ăștia doi nu-și mai aminteau exact modelul mașinii și au dat totuși un model de mașină, dar greșit. Nu știu exact ce model, ăsta avea Nissan, ei nu știu ce au zis Logan. O informație greșită care a complicat tot cazul pentru că i-a făcut pe poliții să caute un model de mașină care practic nu aparține criminalului, dar măcar s-a dus la poliție, apreciem. Și deși totuși era conștient că face ceva rău, nu s-a mulțumit doar cu atât. Adică bun, sunt criminal, am făcut toate chestiile astea oribile, dar totuși nu sunt sponsorizată, dar Capri Sun, te rog frumos, caută-mă. Cumpăr baxuri pe săptămână. Baxuri. Adică nu mi este de ajuns faptul că pot să comit o crimă, vreau și să mă joc cu poliția, vreau să văd durerea părinților, așa că ce face? Trimite o scrisoare părinților Ericăi. În această mini-scrisoare scrie Erica: rece, tuse, gât, odihnă, moarte. După care s-a reîntors la locul crimei să mai ia niște rămășițe cu el acasă. Suntem pe data de 6 februarie 1989, când Shaggy, tatăl primei victime, Mari, se pregătea să meargă la muncă, era 6 dimineața, nicio problemă, însă când a ieșit pe ușă a observat în fața ușii o cutie mare de carton. Când a deschis-o, teroare. Practic era plină de mizerie, fragmente de oase, cenușă, 10 dinți umani, poze cu lenjeria fetiței lor, cu sandalele acesteia și din nou o scrisoare foarte ciudată. Mari, oase, arsă, investigează, demonstrează. După ce părinții au primit coletul ăsta, sincer, care a fost efectiv devastator pentru ei, la un moment dat polițiștii au ținut morțiși să țină o conferință de asta publică în care au susținut și citez: nu sunt rămășițele fetei, nu aparțin acestei copile care a fost ucisă, moment în care șoboa nostru și-a pierdut mințile. Adică cum adică? Adică eu, pe lângă faptul că am făcut o crimă, mă joc cu tine, îți trimit dovezile, tu măi de prost, tu nu mă crezi? Așa că ce face el de nervi? Face publică o altă scrisoare în care practic se explică. Este ceva foarte dubios și o să vă arăt doar o mică parte din scrisoare. Am pus cutia de carton cu rămășițele lui Mari în fața casei ei. Am făcut totul de la începutul incidentului cu Mari până la sfârșit, cred că aici se referă la ultima crimă. Am văzut că poliția a declarat că aceste rămășițe nu sunt ale ei și atunci mama ei a spus că cumva îi dă o speranță că undeva poate fiica ei încă mai este vie. Am știut atunci pe loc că trebuie să fac scrisoarea asta ca să-i arăt mamei adevărul, ca ea să nu mai aibă speranțe deșarte. O spun din nou, rămășițele sunt ale ei. Alături de această scrisoare a trimis de asemenea și o fotografie cu victima, cu Mari, pe care s-a semnat Yuko Imada. Părinții, după ce au citit această scrisoare, se gândeau, ok, bun, acum știm cum să-l provocăm, adică ne va răspunde dacă spunem ceva, pentru că în capul lor era următoarea idee: băi, vrem să ne îngropăm frumos fetița, însă nu știm dacă avem toate rămășițele ei. Așa că din nou s-a ținut o conferință unde părinții au spus chestia asta, moment în care psihopatul le-a răspuns printr-o altă scrisoare, destul de grafică dacă mă întrebați pe mine. În această scrisoare el practic a descris ce a văzut că se întâmplă cu corpul fetei, practic stătea lângă ea în timp ce ea se descompunea. Și citez: înainte să-mi dau seama, corpul ei a devenit rigid și am vrut cumva să-i încrucișez mâinile peste sâni, însă nu se clinteau. La scurt timp, pe corpul ei au părut niște pete roșii, pete mari și roșii. Mai apoi, corpul ei a fost acoperit de multe vergeturi și se simțea de parcă era plin cu apă și mirosea, nu știu cum să zic că miroase. E ceva ce n-am mai mirosit niciodată în viața ta. Deci ce avem acum? Un criminal în libertate care vânează fetițe, niște părinți super panicați, practic s-a pornit o isterie care se numea panica fetițelor asasinate sau ceva de genul ăsta și poliția nu avea niciun fel de indiciu, deși ăsta vorbea cu polițiștii prin scrisori, ceva foarte rău. Să nu vă mai zic că șobul al nostru efectiv suna familiile îndoliate și făcea chestii destul de ciudate. Efectiv, dacă erai una din familiile astea, aveai două chestii de făcut. Fie te sună șobo, îi răspunzi și auzi niște sunete
momente destul de ciudate, urmate de un râs malefic. Fie te sună Șobo și nu-i răspunzi, dar te uiți la telefon cum sună ore întregi, pentru că omul ăsta nu se oprea. În vara anului 1989, sincer, starea lui psihică a fost efectiv praf, pentru că omul meu nu mai avea niciun fel de interes dacă nu era vorba de manga sau casetele lui video, pentru că, da, am uitat să vă menționez, el ținea efectiv casete video cu victimele lui, le filma în timp ce întreținea relații intime, când le tăia, când le mânca. Și nu știu, cred că stătea în camera lui, se uita la aceste filmări, se satisfăcea, bănuiesc, și când se sătura de chestia asta căuta o altă victimă, ceea ce s-a întâmplat destul de rapid, adică pe 1 iunie deja el se gândea, băi, pot să găsesc o altă fată, a început să se plimbe și la un moment dat a văzut că, băi, uite o școală. În fața școlii mai multe fete se jucau și nu știu cum, sincer, a reușit să atragă o fată într-un loc un pic mai retras. A pus-o să-și dea jos lenjeria intimă în momentul în care a început să facă foarte multe fotografii, dar din fericire un adult a surprins toată scena asta oribilă și l-a fugărit, dar din păcate nu l-a prins. Șoba nostru merge într-o parcare, moment în care observă că, băi, lângă parcarea asta este și un loc de joacă și, surpriză, o fetiță singură care se joacă. Această fetiță avea doar 5 ani și se numea Ayako și nu știu cum, sincer, animalul ăsta a convins-o din nou să se urce în mașina lui, au început să vorbească, practic ăsta i-a dat o gumă să mănânce și fata a început să râdă de mâinile lui, moment în care și-a pierdut cumpătul. S-a întors înspre fetița asta de 4 ani, efectiv înnebunit de furie, și a început să o strângă de gât în timp ce îi spunea: asta pățesc fetițele care râd de mâinile mele. Ok, mă rog, după chestia asta a pus-o într-un cearceaf și în portbagaj, însă nu s-a dus în pădure. De data aceasta, omul meu a preferat să meargă direct la el în apartament și și-a petrecut următoarele zile împreună cu cadavrul acestei fete, întreținând relații intime, îi punea corpul în diferite poziții să-i facă poze, să-l studieze, să-l înregistreze. Asta până când corpul ei a început să putrezească din ce în ce mai mult și mirosea prea mult și ea, aparent, el era un om destul de sensibil. Adică, da, a dezmembrat-o, i-a tăiat mâinile, capul, picioarele, știu că mâinile le-a gătit în curtea din spate și le-a mâncat și se mai zvonește, nu știu sigur, nu este o informație oficială, că i-ar fi băut sângele. Capul a aruncat undeva în apropierea casei și restul corpului știu că a fost abandonat într-o baie publică dintr-un cimitir, dar totuși el a decis că, băi, păstrez mâinile că vreau să le mănânc. Nu știu. Oare pentru că sunt mai micuțe, nu au atâtea grăsime, le pui mai ușor în dulap, nu știu, nu necesită atâta spațiu? Habar n-am. La un moment dat și-a dat și el seama că, băi, totuși am abandonat rămășițele, adică corpul și capul ei în 2 locuri diferite, sunt șanse mari să pută oamenii să observe, să verifice, poliția vine, mă duce. Așa că s-a reîntors în aceste locuri, a luat toate rămășițele fetei, s-a dus în pădure, le-a ars și le-a aruncat. 5 zile mai târziu, polițiștii au găsit rămășițele fetei. Și acum, în sfârșit, momentul în care a fost arestat, de când am așteptat, Doamne. Șobolan de pădure. În acest moment, șoba nostru vede 2 surori care se joacă împreună, una fiind mai mică și una mai mare. Și ce se gândește el? Băi, poate pot să o atrag cumva pe fata mai mică, ceea ce s-a și întâmplat. A atras-o pe cea mică și au început să meargă împreună spre un râu. În tot acest timp, sora mare și-a dat seama, băi, sora mare de fapt era tot un copil mic. Dar și-a dat seama în capul ei că ceva nu este în regulă, așa că s-a dus după tatăl ei și i-a spus: tati, vino că, na, fata ta a plecat cu un dubios. Tatăl a fugit, nervos, supărat și efectiv ce a văzut, eu îl omoram în bătaie dacă prindeam pe șobul. A văzut-o pe fiica lui dezbrăcată în tot feluri de poziții și dubiosul ăsta, nu știu, fata cumva stătea deja pe sol, stătea pe iarbă. Și dubiosul ăsta se apropia cu camera, cu lentila atât de mult de zona ei intimă, încât aproape i-a introdus înăuntru. Lentila camerei. Momentan șobul a scăpat, însă permiteți-mi să vă explic de ce chestia asta nu a durat foarte mult. Evenimentul ăsta pe care vi l-am povestit acum a avut loc într-un alt oraș, adică el a mers cu mașina într-un alt oraș să caute o nouă victimă, așa că în momentul ăsta când, nu știu, tatăl a venit și l-a fugărit, el și-a abandonat mașina, fraților, acolo. Polițiștii au fost chemați la fața locului și efectiv au stat în parcul ăla lângă mașină până când șobul s-a întors și în acel moment a fost arestat. A urmat o percheziție în apartamentul său cu 2 camere, moment în care polițiștii au descoperit că ăsta avea peste 600.000 de casete, înregistrări și reviste de-alea benzi desenate. Ultimul dubios efectiv și unele erau cu victimele lui, aflate în descompunere, cu abuzul sexual, altele erau doar animeuri simple. Adică, da, bine, chestii simple pentru japonezi, nu pentru noi. Adică erau chestii foarte grafice, chestii foarte sexuale, bestialitate, chestii de genul ăsta dubioase. În tot acest timp, omul nostru
calmitatea de pe pământ. Efectiv, părea să fie indiferent la faptul că a fost arestat, urmează un proces și cel mai probabil nu va ieși de la răcoare. Mass media japoneză l-a numit pe Miyazaki ucigajul otaku, în referire la cultura otaku. Crimele lui au provocat o panică morală împotriva otaku, cu speculații că poate aceste animeuri și filmele astea de groază l-au făcut să devină un criminal. Diverse ziare au susținut faptul că psihopatul s-a retras într-o lume fantastică manga ca urmare a educației sau neglijenței. Procesul lui a început pe 30 martie 1990 și a ținut 7 ani, timp în care el sincer doar a vorbit tot felul de chestii ciudate și în mare parte a dat vina pe The Rat Man, pe Shobo, pe omul șobolan, că vezi, Doamne, el are o altă personalitate care preia controlul și el n-ar fi vrut să comită aceste crime, însă omul șobolan a făcut-o. Cât timp a stat pe arest, chiar l-a și desenat, o să vă pun aici pe undeva desenele cu el, ceva rău. Timp de 7 ani, toți specialiștii s-au concentrat pe starea psihică pe care acest criminal a avut-o când a comis crimele, pentru că legislația din Japonia spune următoarele lucruri. O persoană care are probleme psihice nu poate fi pedepsită și o persoană care suferă de o chestie cognitivă destul de rară are dreptul la o pedeapsă redusă. Instanța a numit 3 echipe marșilate formate din doctori psihiatri care cumva să-l analizeze și să ne ofere un răspuns, însă toți au avut 3 răspunsuri diferite. O echipă a spus, da, omul ăsta are o dizabilitate cognitivă. A doua echipă a spus, bă, omul ăsta este schizo și mai mult ca sigur are personalitate multiplă. A treia a spus, bă, da, într-adevăr, omul ăsta este profund tulburat, are probleme grave, însă totuși poate să deosebească binele de rău. Deci, prin urmare, își poate asuma totul. Tribunalul din Tokyo l-a judecat pe Miyazaki ca fiind conștient de amploarea și consecințele crimelor sale și, prin urmare, responsabil. El a fost condamnat la moarte pe data de 14 aprilie 1997. Tatălui, la scurt timp, s-a sinucis după ce a auzit acest verdict și nu știu sincer dacă din cauza faptului că i-a fost rușine. Of, săracu, daddy! Ăsta ar fi trebuit, de fapt, să fie închis, executat și închis încă o dată. Efectiv, nu ar fi trebuit să stea în libertate pentru că și lui a fost un ochi la rândul lui. Sincer, nu dispunem de nicio informație oficială care să confirme faptul că dobitocul ăsta, adică tatăl, și-ar fi abuzat fiul, însă știm sigur că a întreținut relații intime cu fiica lui. Dacă a fost în stare să facă chestia asta, de unde știm că abuzul nu a mers mai departe, nu a căpătat amploare? Anyway. Pe 17 iunie 2008, șoboa nostru a fost spânzurat și aici se termină povestea. Desigur că a urmat o grămadă de povești, benzi desenate, filme, cărți despre el, așa că dacă vreți să vedeți așa ceva, spor. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, nu uitați că mă puteți susține printr-un like, comentariu, share, puteți să dați pe clopoțel acolo să primiți și voi notificări eventual, dar puteți deveni membri că aveți niște avantaje super mișto, adică vedeți orice videoclip până aveți o săptămână, nu aveți parte de reclame, de cenzură și also aveți parte de content extra, adică interviuri, poze de la locul crimei și așa mai departe, chestii pe care nu le pot posta că mă bate daddy YouTube. De asemenea, te aștept și pe Insta, pentru că acolo noi ținem legătura, îți dau insight-uri care mai de care spicy și tot acolo din când în când vă întreb, băi, despre cine vreți să vorbim în următorul caz și voi alegeți. Așa că da, vă aștept pe Insta, haideți. Vă super pup frumos și mei și noi ne auzim data viitoare.